căci erați ca niște oi rătăcite, dar acum v-ați întors la păstorul și episcopul sufletelor voastre. 1 Petru, capitolul 2, versetul 25. Vedem din aceasta că Iisus este păstorul sufletului. Petru spune că mântuirea sufletului este ținta finală a credinței. 1 Petru, capitolul 1, versetul 9. Așadar, dacă suntem conduși pe multe și ciudate căi, e bine să ne gândim că păstorul are înaintea ochilor mântuirea sufletelor noastre. Putem întreba, ce este mântuirea sufletului? În Isaia 53, versetul 12, este scris despre aceasta și anume că Iisus și-a golit sufletul lui în moarte, traducere norvegiană. Sufletul îl putem compara cu un vas. Aici este puterea noastră, voința noastră și gândul nostru de a deosebi binele de rău. Cu alte cuvinte, viața noastră. Tăria vieții proprii este răutatea. Voia noastră luptă împotriva voii lui Dumnezeu, iar simțurile noastre scot la iveală ce este omenesc. Matei 16, versetul 23. Toate acestea aparțin sufletului, care trebuie urât și vărsat. Dacă trăim după firea pământească, vom secera din firea pământească putrezirea. Dar dacă trăim după îndemnul Duhului, vom secera din Duh viață veșnică. Deci, fie că trăim după îndemnurile firei pământești, fie după îndemnurile Duhului, în ambele cazuri vom secera roada corespunzătoare, roada ce se adună în suflet. Am trăit un timp după firea pământească, roada acestei viețuiri fiind stricăciunea. Deci sufletul s-a umplut cu stricăciune. Viața după îndemnul firii pământești ne face tot mai incapabili de a face binele. Sufletul nostru s-a ruinat, el este pierdut. Lucrul acesta l-am recunoscut și de aceea ne-am întors la păstorul și episcopul sufletelor noastre. Acum să trăim după îndemnurile Duhului. De aceea sufletul trebuie vărsat ca să putem face loc roadelor cele bune. Și noi trebuie să pierdem viața noastră și păstorul și-a asumat sarcina de a ne călăuzi în așa fel încât să o pierdem cu adevărat. Citind în întregime acest capitol, vedem o parte din călăuzirea lui Dumnezeu în viața noastră. Să ne supunem unii altora este contrar gândirii omenești. Da, să nu ne supunem numai stăpânilor buni și amabili, ci și celor ciudați. Pentru aceasta nu simțim nicio atracție, părându-ne un lucru absurd. Păstorul și episcopul sufletului nostru ne-a dat un șef ciudat și se merită acum să credem în păstor și nu în sufletul care trebuie golit de conținut. Atunci observăm nerăbdarea noastră, iubirea de sine și multe altele de care sufletul nostru este plin. Toate acestea trebuie să fie vărsate acum. Aici găsim pasiunea noastră, avem ocazia să dobândim. Atunci observăm nerăbdarea noastră, aici observăm nerăbdarea noastră, iubirea de sine și multe altele de care sufletul nostru este plin. Toate acestea trebuie să fie vărsate acum. Aici găsim pasiunea noastră, avem ocazia să dovedim răbdare, milă, bunătate și ascultare. În aceste împrejurări este necesar să fim legați de Dumnezeu având credință și încredere în păstorul nostru pentru a suporta neplăcerile, a suferi nedreptatea și astfel sufletul să poată fi eliberat
și de cele vechi și umplut apoi cu roadele Duhului. În felul acesta primim o înțelegere pentru ceea ce aparține împărăției lui Dumnezeu și învățăm să facem deosebirea între bine și rău. Dacă am primit lumina aceasta, pe care Petru o numește lumina sa minunată, înțelegem că în toată călăuzirea lui păstorul are înaintea ochilor mântuirea sufletului nostru. Prin aceasta se schimbă totul în viață. Dumnezeu să ne dea har să avem înaintea ochilor mai mult mântuirea sufletului decât slava și prosperitatea noastră. În această lume, da, de-am dori cu adevărat să fim umpluți cu roada neprihănirii care va fi obținută prin Iisus Hristos. Filipeni 1, versetul 11. Amin.